Astăzi o să vă arăt cum mă joc eu Doors, făcut de El Splash, el fiind creator. Și acest videoclip o să fie pe YouTube. Și vă rog, apăsați și voi pe butonul like și de subscribe. Haideți să găsim și noi un loc. Voi cel mai probabil știți acest joc pentru că v-ați jucat și voi. Nu îl știți. Este foarte tare. Tot ce faci este să supraviețuiești. Pe la ușa 20 trebuie să alegi de SIC și la ușa parcă 50 o să trebuiască să treci de nu știu creatura de doar poate să audă, nu și să vadă. Că trebuie să te uiți în cărți și după să le pui cum trebuie. Mai ales când auzi un pâs, trebuie să te uiți peste tot, că este o creatură care vrea să te omoare. Eu nu sunt chiar atât de bun, dar eu știu chestiile de bază. Când ți se... La asta nu trebuie să te uiți. Caz de damage. Să te uiți la lumin, că dacă flicăre, te vine oraș. Să sperăm că ajungem cât mai departe posibil. Azi trebuie să găsim până ceva în sus. Este damage. Okay. Assuming you're having trouble with ambush, you might need to hop in and put out your hiding spot a couple of times. Da, îmi pare rău, am pierdut. Ne vedem data viitoare. Pa!